În câte zile ați terminat, de fapt, lucrarea? Foarte repede, în 5 zile a fost lucrarea gata. Dar la dumneavoastră, din câte știm, nu au fost implanturi, deci deja implanturile au puse. Da, cu implanturile erau puse, doamna doctor a făcut lucrarea și foarte rapid. Haideți să transmitem un mesaj pacienților din România, celor care nu au curaj ca să vină în Turcia, dar de fapt aici le așteaptă o familie. Este un exemplu clar în fața noastră. Da, eu le transmit să vină cu toată încrederea aici, în Turcia, și mai ales la doamna doctor Özlem. Özlem. Este greu numele turcesc. Da, și o să fie toată lumea mulțumită. Nu am vorbit de preț, nu știu dacă am voie să vorbesc, dar este prețul la jumate, cum este în România. Așa și este. Acum, eu ce să le urez decât să vină aici. De obicei, pacienților le spunem foarte transparent, înainte să ajungă aici, le transmitem din timp care este prețul ca să vină pregătit financiar. Atunci când totul este transparent și pacientul va fi mult mai încântat. Da, eu, doamnei doctor, nici radiografie nu am avut, i-am trimis o poză la dantură, mi-a spus prețul care este și acel preț a fost. Nu a fost nici plus, nici minus, exact cum mi s-a spus, așa a fost. Ne recomandați? Sigur, cu toată încrederea.